pentru aceste momente de seară, pentru că am început ziua sfântă de sabat. Îi mulțumim pentru că Cel care este începutul și sfârșitul este totdeauna cu noi, este Cel care este în afara timpului și totdeauna are un loc, un timp, un bun venit pentru întâlnirea cu noi. Îi mulțumim pentru că la acest ceas de seară putem să ne oprim, putem să venim la El și vrem ca scopul nostru de fiecare dată când venim în sabat, la adunare sau la toate întâlnirile noastre, să fie întâlnirea cu Domnul Dumnezeu. Atunci când Moise s-a întâlnit cu Dumnezeu, fața lui strălucea pentru că vorbise cu Dumnezeu. Vrem ca și noi de aici să plecăm cu fețele strălucind pentru că am fost și suntem, rămânem în prezența lui Dumnezeu. Îi mulțumim pentru ceasul acesta de seară, un ceas deosebit. Un moment în care am început ziua sfântă. Este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn. Mulți oameni anunță anumite zile, anumite ceasuri. Și Biblia anunță anumite ceasuri. Și de mult de tot, atunci când s-a împlinit o profeție mare, o profeție lungă, de 2300 de zeci și dimineți, s-a rostit ceva. Temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, căci a sosit ceasul judecății. Trebuie să înțelegem cum este această judecată. Aici, ni se spunea, este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn. Noaptea aproape a trecut, se apropie ziua, să ne dezbrăcăm, da, de faptele întunericului și să ne îmbrăcăm cu armele luminii. Să trăim frumos ca în timpul zilei, nu în chefuri și în beții, nu în curvii și în fapte de rușine, nu în certuri și în pisma. Ci îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos și nu purtați grijă de firea pământească, pentru ca să treziți poftele. Este ceasul să ne trezim. Ce facem noi prima dată la trezire? Ieșim în pijamale, în curte, apoi pe stradă? Ce facem? Ne dezbrăcăm de faptele întunericului. Ca apoi să putem să îmbrăcăm hainele luminii, hainele zilei. Și acest lucru înseamnă a ne îmbrăca cu Hristos. Nu putem să facem lucrul acesta înainte de a ne dezbrăca de faptele firii, de faptele întunericului. Să trăim frumos ca în timpul zilei. Întrebați fiind oamenii, ce fac în ceasul cel de pe urmă? Surprins, am reținut chiar lista aceasta. Mă voi duce la chef, la distracție. Mă voi îmbăta. Și sfatul cuvântului aici este nu în chefuri și în beții. Nu în certuri, nu în pisme. Să ne dezbrăcăm de toate acestea, că este rușinos să rămânem cu ele în timpul zilei. Îmbrăcați-vă cu Hristos. Este mesajul pe care vreau să îl înțelegem, să rămânem cu El. Ce înseamnă să ne îmbrăcăm cu Hristos? Cu caracterul, se spune aici, din spate. Și în Coloseni, vreau să mă folosesc de câteva trimiteri și aici Apostolul, în capitolul 3, versetul 12, astfel da, ca niște aleși al lui Dumnezeu, sfinți și prea iubiți, îmbrăcați-vă cu o inimă plină de îndurare, cu bunătate, cu smerenie, cu blândețe, cu îndelungă răbdare. Îmbrăcați-vă cu Hristos. Cum putem să o facem? Cu ce anume trebuie să ne îmbrăcăm? Cu ce însuși? Cu o inimă plină de îndurare, cu bunătate, cu smerenie. Veniți și învățați de la mine, că și eu sunt blând. El a fost și este îndurător, cu mine, cu omenire păcătoasă și încă are îndelungă răbdare. Și de aceea n-a venit încă ceasul cel de pe urmă a judecății finale. Că El vrea ca noi să
fiind găsiți în acest caracter, plin de îndurare, bunătate, smerenie, blândețe și îndelungă răbdare. Versetul 14. Dar mai pe sus de toate acestea, îmbrăcați-vă cu dragostea, care este legătura desăvârșii. Îmbrăcați-vă cu dragostea. Cum o îmbrăcăm noi? Cum înțelegem noi să ne îmbrăcăm cu creștinismul? Așa cum am dezbrăcat hainele de muncă purtate în cele 6 zile și am îmbrăcat haina de sărbătoare când a venit în sabat la lunare? Religiunea cea adevărată, cea curată, trebuie îmbrăcată, dar nu putem face ca și cu o haină. Trebuie să lucrăm mult ca să o putem purta cu noi tot timpul și să o putem avea și în ziua de sărbătoare. Și Isaia 52 transmite același mesaj. Leapădă de pe tine haina de țărână și îmbracă-te în haina de sărbătoare Sioane. Trebuie reținut că nu putem îmbrăca haina Domnului, nu ne putem îmbrăca cu Hristos peste firea noastră pământească. Nu degeaba Domnul a spus îngerului, când citim în Zaharia despre Iosua, marele preot, care stătea înaintea Domnului și stătea îmbrăcat în haina murdară. Nu i s-a spus îngerului, dă haina de sărbătoare. Ci mai întâi a zis, dezbrăcați-l de hainele murdare. Apoi îmbrăcați-l cu haina de sărbătoare. Acest lucru trebuie să se întâmple cât este încă ziua. Să ne dezbrăcăm de faptele firii, de faptele întunericului. În Coloseni ne putem opri și în capitolul 2 și urmărim în versetele 6 la 11. Astfel da, după cum ați primit pe Iisus Hristos, Domnul, așa să și umblați în El. Fiind înrădăcinați și siliți în El, întăriți prin credință după învățăturile care v-au fost date și sporind în ea cu mulțumiri către Dumnezeu. Luați seama ca nimeni să nu vă fure cu filozofia și cu amăgire deșartă. După datina oamenilor, nu după învățăturile începătoare ale lumii și nu după Hristos. Căci în El locuiește, trupește toată plinătatea lui Dumnezeu. Voi aveți totul de plin în El, care este capul oricărei domnii și stăpânii. În El a fost tăiați împrejur, nu cu o tăiere împrejur făcută de mână, ci cu tăierea împrejur a lui Hristos, în dezbrăcarea de trupul poftelor firii noastre pământești. Cum am primit? Așa să și umblăm în El, în Hristos. În El este plinătatea. La El locuiește toată această plinătate. El a făcut o tăiere împrejur, nu cu mâna omenească, ci cu tăierea împrejur a lui Hristos, în dezbrăcarea de trupul poftelor firii noastre pământești. Cum este tăierea împrejur a lui Hristos? Făcută în trupul poftelor firii pământești. Înțelegem când vom citi și versetul 15. A dezbrăcat domniile și stăpânirile și le-a făcut de ocară înaintea lumii, după ce a ieșit biruitor asupra lor prin cruce. Cum a dezbrăcat domniile și stăpânirile? Cum le-a făcut de ocară? Cum putem să dezbrăcăm și noi domnia și stăpânirea păcatului, a firii noastre, în viața noastră? În tăierea împrejur în Hristos, în a urma pe Iisus, a umbla în El, după ce a ieșit biruitor asupra lor prin cruce. Și noi suntem chemați la această biruință și nu e posibilă fără cruce. Firea pământească nu trebuie alintată, nu trebuie să o provocăm câte puțină, nu trebuie să o amorțim câte puțină. Ea trebuie să fie răstignită. Ea trebuie să fie pusă pe cruce. Și este singura doctrină pe care Domnul Iisus ne-a lăsat-o. Dacă vrea cineva să fie ucenicul meu,
să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Doar prin cruce putem ajunge la acea tăiere în Hristos, la acea dezbrăcare de stăpânirea poftei, a întunericului, a păcatului, biruitor prin cruce. Acolo, la cruce, Domnul Iisus a fost dezbrăcat. Dar înainte de a fi El dezbrăcat, El s-a dezbrăcat de slavă, de onoare, s-a îmbrăcat în caracter, în slava acoperită, ca și noi să putem umbla în această slavă și apoi să ajungem să vedem slava față în față, nu doar într-o oglindă. Foarte important pentru noi, în Epistola lui Pavel către Corinteni, a doua Corinteni 5, 2 și 3, și gemem în cotul acesta, plin de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc. Negreșit, dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el. Gemem în trupul acesta, în cortul acesta, ca să fim îmbrăcați cu unul ceresc peste el. Dar cum este făcută această lucrare? Negreșit. Dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el. Cum să înțelegem noi când are loc îmbrăcarea în Hristos? La venirea Domnului Iisus. Și El îndepărtează firea noastră atunci și ne dă haina divinității Lui. Eu înțeleg aici altfel. Acum este timpul ca noi să fim găsiți îmbrăcați. El ne va îmbrăca dacă atunci nu vom fi găsiți dezbrăcați de El, de cortul ceresc. Atunci când Domnul, când împăratul a intrat să-și vadă oaspeții la nuntă, a găsit acolo pe cineva fără haina de nuntă. Și a spus frumos, plin de amabilitate, prietene, cum ai intrat aici fără haina de nuntă? Atunci când Domnul va veni, când îi va pofti pe cei pregătiți la nuntă, ei deja trebuie să fie îmbrăcați cu haina cerească. Vrem și noi ca acest lucru să fie realizat în noi. Și atunci vom împlini sfatul înțeleptului care spune hainele să-ți fie albe în orice vreme și unde lemnul să nu-ți lipsească de pe cap. Vreau ca în această seară, vreau ca în această zi de sabat și în acest ceas, în sfârșit, când trebuie să părăsim somnul, să fim găsiți, dezbrăcați de pijamale, dezbrăcați de faptele întunericului și îmbrăcați în hainele luminii. Îmbrăcați cu Hristos. Și atunci, la venirea Lui, la începerea nunții regale, în văzul nu a câtorva miliarde de oameni, ci a întregului univers, să fim găsiți îmbrăcați în Hristos, îmbrăcați în neprihănirea Lui, spre slava Lui, care să dureze o eternitate.